Ce înseamnă emulsionarea unei pânze? O să iau niște ulei de in. Sunt multe tehnici, sunt multe lucruri pe care ar trebui să le știți. În schimb, noi o să putem vorbi doar de câteva lucruri, pentru că timpul este cel mai grav lucru. O să iau ulei de in și pentru a pune direct pe pânză și ca să se vadă mai bine, o să pun cumva și o culoare, un pigment care să coloreze acest ulei pentru a fi mai bine văzut de dumneavoastră. În cazul de față aș prefera poate puțin albastru. Pur și simplu pun acest ulei de in cu acest pigment albastru, să întind peste tot, după care am să iau o cârpă și o să vă arăt ce se întâmplă cu o cârpă. O să ștergem puțin cu cârpa. Pentru a fi uleiul mai consistent și albastru mai consistent, am să mai pun și puțin alb. O să încerc să acopăr toată suprafața pânzei, pentru că cel mai important este să acoperim toată suprafața pânzei peste care noi pictăm. Dacă distribuiți, vă mulțumesc foarte mult pentru cei care reușesc să facă acest lucru. Nu mulți reușesc lucrul ăsta. Distribuirea nu e un lucru destul de simplu. Pentru unii e mai complicat să distribuie, pentru că nu știu cum. Dar cei care știu să o facă, le mulțumesc și celor care sunt prezenți. Păi, ok, da? Bine, ok. Nu mai spun ok, că mi-a spus cineva, nu mai spuneți mai este ok, zice. În regulă. În regulă, e perfect, zice, limba română e atât de frumoasă, vreau să spuneți ok, zic nici măcar nu sunt vorbitor de limba engleză. Da, păi zice cu atât mai mult. Da, o doamnă foarte de dulce, așa că... Bun, iau o cârpă, hai să iau o cârpă de bumbac albă, pentru că v-am obișnuit cu cârpele de bumbac. Adică acum la ora actuală nu am una chiar albă, dar este bumbăcel. Stricouri mai vechi care nu le mai folosește nevastă mea și mi le dă la... Bun, deci punem pe cele două degete și încercăm să emulsăm pânza. Să știți că emulsatul pânzei astea nu e un lucru întâmplător. Noi, de fapt, eu încerc să vă explic tehnica mea în câțiva pași elementari. Dacă dumneavoastră prindeți acești pași elementari, cu timpul veți fi dorniți să cunoașteți și următorii pași. Eu vă spun pașii de început. Acest curs este oferit de mustaș.ro, v-am spus, da? Deci eu să vă spun pașii premergători pentru a iniția o lucrare în mare. În detalii mai multe, e pe pagina mea Atelierul de Pictură, Popa Laurențiu, acolo este un grup închis unde predau cursuri de pictură online. Bun, aici emulsionăm pictura. Ia uitați cât de frumos se poate emulsiona. Dar știți de ce se emulsionează frumos? Pentru că am pus la un moment dat puțin alb. Albul ăla asigură acum omogenitate a culorilor. Adică e doar alb și puțin albastru. Dar faptul că am pus puțin alb, ele se omogenizează mult mai bine. Nu ne interesează să fie întinse aceste culori perfect, să fie ca și cum ai dat cu var la babi, să fie totul foarte bine dat. Nu ne interesează lucrul ăsta. Important e că este, deja avem un suport de culoare care ne asigură nouă următoarea etapă. Următoarea etapă înseamnă schița, în cazul de față, adică o eboșă subtilă, formată din niște culori, o să vedeți imediat. Da? O să punem niște culoare, o să umblu cu puțină umbră arsă, în cazul de față. Nu am niciun model, ceea ce e cam greu de crezut, că nu am niciun model după care să pictez. O să mă bazez mai mult pe imaginația mea de asta dată, pentru că nu am un model încă și nici nu cred că o să am în seara asta un model. Hai să vă spun cum ar trebui să vă orientați o lucrare și cum ar trebui să fie paginată o compoziție pe o pânză. Ce înseamnă paginația? Paginația înseamnă atunci când tu poți să te orientezi în spațiu pe o pânză, cum e în cazul de față, 50 pe 40. Paginația ar însemna să împărțim o pânză în 4 laturi egale și atunci avem cumva o orientare în spațiu datorită celor 4 dimensiuni, 4 pătrate, să spunem așa. Eu am să încerc acum să vă spun așa, că de fapt putem să ne imaginăm o față de masă,
ceva pe care să stea o vază. Cele 4 laturi pot fi imaginare sau chiar trasate. În cazul de față, pentru că suntem într-un curs online, un curs de pictură, o să și-l trasez pentru a înțelege mai bine. Pentru a trasa mai bine cele 4 puncte, puteți să le măsurați cu rigla sau din imaginația fiecăruia, vă orientați și să le faceți 4 laturi egale. După ce am făcut cele 4 laturi egale, putem să le orientăm și să vedem cam pe unde ar fi o eventuală față de masă, o placă, ceva pe care să stea o vază. Evident că vaza poate fi orientată pe mijloc, direct pe mijloc, unde-i compoziții, da? Adică putem să o orientăm chiar pe mijloc, sau putem să o orientăm puțin în dreapta sau în stânga, doar că dacă o orientăm și poziționăm vaza în cazul de față în stânga, să știți că imediat în vecinătate va trebui să fie încă un obiect care să echilibreze lucrarea. De ce ne trebuie un obiect care să echilibreze lucrarea? Pentru că dacă am orientat acest vas, cum ar fi în cazul de față o vază cu flori, ne rămâne un spațiu nepictat. Un spațiu destul de mare și cumva tinde lucrarea să se ducă în stânga, în cazul de față în care vaza există în stânga. Și pentru a echilibra compoziția, mai punem aici încă o cană, încă o floare, un fruct, ceva care să fie, cumva să meargă într-un echilibru cromatic și artistic în același timp cu ceea ce pictăm noi. Eu acum am să încerc cumva să fac abstracție de aceste orientări în stânga sau în dreapta și am să poziționez lucrarea, vaza mea exact pe mijlocul lucrării, o să o facem exact pe mijloc, da? Pentru că noi să putem lucra mai repede și această ori online să aibă și o finalitate a compoziției, etc. Ar fi multe de spus, că nu poate fi. Bun, hai să vă spun ce înseamnă desenul în ceea ce înseamnă o schiță în culoare. O schiță în culoare este cumva altceva decât schița făcută de dumneavoastră cu creionul, da? Aici avem cele 4 pătrate, da? Imediat o să vedeți că va trebui să desenăm o vază. Ce înseamnă o vază pentru dumneavoastră? O vază poate avea diverse forme. Cum putem picta o vază? Din punctul meu de vedere, o vază se pictează foarte ușor, ca de altfel tot alfabetul desenului este bazat doar pe niște paranteze. O paranteză în sus aici, o paranteză în sus în partea asta. Da? O paranteză la stânga, o paranteză la dreapta, da? De cele mai multe ori stângacii încep paranteza din stânga și dreptacii încep din dreapta. De ce? Pentru că dacă încep direct din dreapta, direct din stânga, tu ca dreptaci, o să-ți vină greu pe partea asta altă să faci aceeași paranteză văzută în oglindă. Deci, prin urmare, sunt dreptaci, voi începe din dreapta paranteza. Și o să fac în așa fel încât paranteza mea să fie una frumoasă, echilibrată, da? Ia să vedem cum o echilibrăm. Din mai multe linii. Și apoi cea din stânga, imediat o vedem în oglindă. E mult mai ușor de realizat. Dacă o facem pe cea din stânga și apoi ne chinuim să o facem pe cea din dreapta, va fi foarte greu, șansele de reușită sunt minime. Deci iată că cel mai bine ar fi să învățăm din dreapta, dreptaci, din stânga, stângaci. Și apoi facem, dacă în cazul de față, cum e la mine, sunt dreptaci, voi începe cu paranteza din dreapta. Da? Și apoi voi face pe cea din stânga. E mult mai ușor, simplu vă vine, o să spuneți, eu o fac fiind dreptaci cu stânga și pe o să văd în dreapta. Nu o să o mai vedeți cum trebuie, o să vedeți eronat. Vă spun sigur și precis. Bun, cum ar trebui orientată o vază ca să nu fie nici prea jos de ramă, nici prea sus de ramă? Florile, cum ar trebui să fie orientate, să nu fie nici prea în margine, să pictăm până în margine, dar nici să rămână un spațiu prea mare pe lături, pe margini, da? Deci ar trebui să fie cumva orientate în așa fel încât florile noastre să fie bine echilibrate în acele 4 pătrate de care vă spuneam. Cum înseamnă să le echilibrăm bine? Păi e foarte simplu. Uite, eu acum o să fac o demonstrație simplă cum ar trebui să fie orientate. Dimensiunea florilor este foarte importantă. Aspectul, cromatica, dar vorbim acum despre schiță, da? În primul rând ar trebui să știți că nu trebuie să vă duceți cu floarea sau cu frunzele până în margine.
nu trebuie să ajungeți cu frunza până în margine, pentru că acolo va veni rama. Iar și partea de sus, la fel, nu trebuie să veniți cu ea până în latura de sus. La fel și cu vaza. Nu trebuie să o urcați până sus, până la jumătate în partea asta, sau nu trebuie să vină chiar până aici. Trebuie să vă orientați în așa fel încât ea să fie frumos, să dea bine pentru privitor. Păi cum trebuie să dea bine pentru privitor? O să vedeți după ce vă pregătiți inițial și o să faceți 4-5 schițe și care dintre ele o să vi se potrivească, pe aia o să mergeți mai departe. Bun, numărul florilor. Numărul florilor depinde acum ce flori pictați. Nu mai căutați să fie cu soț, fără soț, să fie ce știu eu în ce fel. Orientarea feții de masă sau nivelul la care să vină fața de masă. Niciodată nu o să vină o față de masă la jumătate aici. Da? Se va vedea foarte urât, nu va da bine, nu o să înțelegeți mare lucru. Deci cel mai bine ar fi să ne orientăm cumva la jumătatea între cele două jumătăți. La jumătatea între cele două jumătăți o să ne plecăm cu un imaginar și o să încercăm cumva să găsim proporția corectă. Evident că nu mulți dintre dumneavoastră sunt interesați de astfel de ședințe legate de flori, dar țineți cont de ce vă spun acum. Nu este important ce pictez eu v-am mai spus. Dacă sunteți oameni deștepți, rețineți ce vă spun. Nu e important ce pictez, important e ce vă spun despre tehnică. Pentru că aceste lucruri le veți găsi și în peisagistă, și în portretistică, și în orice altceva. Eu vorbesc doar strict despre tehnică, da? Despre lucruri tehnic cum stă. Faptul că pictez acum în seara asta niște flori e mai puțin important pentru cei care nu pictează flori și pictează peisaje. Important este că discutăm despre niște raporturi tehnice pe care ar trebui să le știți mare parte dintre dumneavoastră. Bun. Și pentru că am vorbit despre așternutul schiței pe pânză, deja am și efectuat acest procedeu, îl vedeți. Aici avem vaza, acolo sunt orientate florile. Dar trebuie să vă spun încă un lucru. Pentru mine importanța florilor, că e trandafir, că e garoafă, că e lalea, că e liliac, că e crizantemă, orice gen de floare, e mai puțin important ce gen de floare pictez. Pentru mine important este cromatica culorilor, să fie așezate corespunzător, să dea bine, să fie un tablou care să placă publicului, să placă la cât mai mulți oameni. Da? O să vedeți că pe parcurs am să vorbesc foarte subtil despre ceea ce înseamnă fundalul. Fundalul este un factor foarte important, fundalul este decisiv în echilibru unei lucrări. El echilibrează fundalul cromatica, el face ca lucrurile să fie bine făcute. Fundalul este atât de important și la portret, și la peisagistică, și la natură statică, la orice. Fundal, imaginea de fundal, imaginea de ansamblu este cea mai importantă. Haideți să discutăm puțin despre culoare. Eu am pus aici puțin albastru. Un albastru amestecat cu alb pentru a-mi asigura suportul de culoare. Deci înseamnă că, dacă eu am pus un albastru, înseamnă că culoarea mea dominantă va fi un albastru, nu? Culoarea dominantă va fi un albastru, pentru că am deja un suport cumva cu tentă albastră. Ele mai pot fi, aceste culori de suport, pot fi ușor modificate în timp din albastru către un verde sau către un ocru, ușor pot fi modificate. Deci, prin ansamblu. Dacă vreți ca lucrarea dumneavoastră să aibă tentă de albastru, puneți o culoare de albastru cu ușor alb și faceți ce v-am arătat eu aici. Dacă vreți culoarea dumneavoastră de fundal și cromatica să tindă către ocru, puneți fundalul ocru, nu-l pune la țel albastru și o să vedeți că culoarea dumneavoastră duce către culori clasice, către un ocru și tot așa. Dacă vreți către alte culori, culoarea de bază trebuie să fie cea pe care vă doriți dumneavoastră să prindă formă tabloul. Haideți să începem așa. În primul rând trebuie să știți că nu ar trebui să intrați în detalii în timp ce intrați în procesul de pictură, da? Nu intrăm în detalii, adică o să începem să pictăm, dar fără detalii. Vom urma niște pași ușori, da? Niște pași ușori de acoperire a suprafețelor. Uitați ce ușor se poate picta din momentul în care avem asigurat deja un suport de culoare pe dedesubt, da? E foarte puțin important culoarea asta pe care o pun eu acum. Important este că începem
și această culoare poate fi ușor transformată într-o cromatică mereu în permanentă schimbare. Pentru că amestecurile nu se fac pe paletă, se fac direct în compoziție, adică direct în lucrare, o să fie foarte ușor să schimb cromatica de la minut la minut, să spunem așa. Ce este important? Este important că acoperim toată suprafața pânzei cu o culoare, care mai apoi culoarea va fi ușor transformată în ceea ce ne dorim noi. Pentru că nu am un model acum în față după care să pictez, o să încerc ușor să schițez niște flori mai mari. În cazul de față sunt niște flori mai mari, pentru că nici pânza nu este o pânză prea mică, e un 50 pe 40, nu e confortabil pentru un clip de genul ăsta să pictez o dimensiune atât de mare, începând de la 0, și atunci prefer ca aceste flori să fie cumva mai mari. Orientativ ar fi cam pe aici fața de masă sau suportul pe care stă această vază. Poate fi o placă, poate de marmură, poate fi etc. Nu lucrați la fundal încă de pe acum, pentru că fundalul va fi mereu în permanentă schimbare. Numărul florilor 6, 7, 8, 10, cu soț, fără soț, nu știu, nu mă interesează în mod deosebit. O să încercăm acum să punem niște culoare, niște galben, niște alb și o să încercăm cumva să acoperim din suprafața pânzei în tendința de a-mi reuși niște posibili trandafiri. Spun posibil trandafiri pentru că nu am un model și plus de asta pot modifica permanent. Aici este și plăcerea pictorului. Plăcerea pictorului constă în faptul că el este un creator, iar creația lui poate fi mereu, să prindă mereu alte forme, alte culori decât cele pe care inițial ai pornit. Pentru a putea să te simți satisfăcut în ceea ce faci ca pictură, trebuie mereu să schimbi. Mereu trebuie să fii într-o permanentă schimbare. Și atunci, dacă ești într-o permanentă schimbare, ai satisfacția de a crea, de a putea crea. Să nu stai niciodată crispat că nu-ți va ieși din prima. Pentru că nici nu vreau eu, vă spun că nici nu mi-aș dori ca voi să vă reușească din prima o lucrare. O reușită din prima este un noroc, iar în artă norocul reușitei nu prea este la locul lui. Pentru că tu trebuie să studiezi, ești într-o permanentă căutare și studiu și atunci, dacă ți s-a nimerit să faci o floare din prima, din două mișcări, să nu o lași așa. Să nu o lași așa. Permanent să-i aduci ceva schimbare în ceea ce ai realizat dintr-o întâmplare. Pictura nu este o întâmplare. Arta, în general, nu este o întâmplare. Este un act de creație, iar actul de creație nu e o întâmplare. El trebuie chibzuit, gândit, calculat, ca un om de știință e aici. Da? V-am spus, pictura este ca o poezie. Da. Bun. Orientarea florilor. O fac cumva voluntar, vă arăt niște aspecte. Ele nu trebuie orientate toate într-o singură direcție ca floarea soarelui. Dacă ați văzut o vază cu flori, o să vedeți imediat că niciodată nu o să reușiți să orientați florile către privitor. Pe toate către privitor, așa ca într-un totul, știi? Să fie toate orientate către privitor. Câți trandafiri ai văzut orientați direct către privitor, într-un vas cu flori? Niciodată. Ei sunt, bravo, ei au diverse forme. Deci unii sunt în partea asta orientați, cu partea în dreapta, alții sunt în stânga, alții sunt în jos. Deci, prin urmare, nu pot fi orientați toți către o singură direcție, către privitor. Da? Și atunci o să încercăm să le schimbăm poziția. Ăsta îl face să privească în partea asta, ăsta îl facem încolo, ăsta îl facem încolo. Da? Tot timpul o să căutăm să fie orientați diferit cu fața o floare. O floare nu poate... Deci toate florile, când văd mulți pictori pictând și pictează florile direct, toate orientate, așa, parcă sunt din sârmă, le iau și le întoarce către privitor. Nu există așa ceva. Florile sunt toate orientate în mod diferit, mai puțin floarea soarelui, care știm bine că se orientează, așa se spune, că se orientează după soare, dar de fapt nu se orientează după soare, ea de fapt stă nemișcată, planeta se întoarce și planeta se întoarce după soare. Ea stă nemișcată. Planeta se întoarce așa după soare. Parcă celebrul Van Gogh, suferind de schizofrenie, în tablou cu floarea soarelui, spunea un medic psihiatru că
în cel mai mic detaliu și cea mai îndepărtat, în plan îndepărtat floarea soarelui, e făcut în cel mai mic detaliu. Ei, acum știi cum e. Puține lucruri sunt adevărate din tot ce se spune, noi trebuie să... Luăm de bonce. Da, exact. Nu știu dacă chiar așa a fost, dar mă rog. Bun, hai să ne întoarcem la vază. Ați văzut, am purtat foarte sutil pe flori. Nu intrăm în detalii. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vai, sunt 6. Foarte sus, să mai facem 7, nu? Trebuie să mai facem unul pe aici, Un nu? boboc. Un boboc. Mai facem nu știu care, pe aici, pe undeva, să facem cumva diferit de ceilalți, boboci. Hai să punem mai multe, dar să nu uităm că mai sunt și frunzulițe, da, tot felul de chestii, frunze. Bun, hai să încercăm cumva să acoperim suprafața. Pentru a acoperi suprafața unei vaze, în cazul de față, trebuie să știm de unde ar veni sursa de lumină, pentru că tot timpul trebuie să ținem cont de acolo de unde vine lumina. Lumina poate veni atât din partea stângă, cât și din partea dreaptă, atât din față, cât și din spate. Deci lumina poate veni de oriunde. În cazul meu va trebui să mă orientez cumva pentru a fi mai ușor înțeles de dumneavoastră și o să vă spun că lumina vine de undeva din dreapta, așa cum privim. Deci lumina va veni de undeva de aici. În cazul de față vom face umbra pe partea din dreapta, exact așa cum privim. Pe partea din dreapta va veni umbra. Și pentru că umbra vine pe partea din dreapta, lumina vine pe partea din stânga. E foarte simplu și elementar. Nu lucrez încă cu verde. Dacă ați observat, nu am folosit încă verde, cu toate că vorbim despre o natură statică, cu flori, cu frunze, cu... Da? Încă nu folosesc verdele. Ce se întâmplă cu culoarea asta verde, domnule? De fugim așa de ea. Păi, culoarea verde este o culoare care nu poate fi ușor stăpânită. Verdele ușor tinde către foarte multe cromatici verdele. Și ușor, dacă nu știi să stăpânești verdele, e foarte greu să-ți revii dacă nu știi să-l stăpânești. Ușor ai tendința de a exagera în verde și e foarte complicat să-l stăpânești pe verde. De aceea, de preferat ar fi să ne ferim la început de acest verde și să folosim pe cât posibil alte nuanțe decât verdele. Verdele o să fie o culoare progresivă, vă punem progresiv câte puțin, da, în toată treaba asta a noastră, dar nu-l vom așterne încă din prima pentru a nu forma cumva un dezechilibru cromatic. Am să încerc cumva cu un albastru puțin verde, mici tente de verde, dar foarte, foarte, foarte puțin. Pe aici vor veni și ceva frunze. Trebuie să știți că pentru a picta o vază cu flori, în cazul de față, 50 pe 40, pentru începători 50 pe 40, să știți că este cam mult 50 pe 40. Bine ar fi să vă orientați pe niște pânze, poate jumătate din cele pe care le arăt eu aici, pentru că trebuie să aibă și o finalitate. E mare 50 pe 40 pentru dumneavoastră, orientați-vă către alte pânze mai micuțe, să spunem așa, da? Așa, ce mai trebuie de știut? Trebuie de știut că voi nu ar trebui să pictați din imaginar niște flori așa cum fac eu acum, ci va trebui să aveți un model foarte, foarte exact, să fiți setați pe un model. Nu va trebui să lucrați din imaginar, pentru că dacă pictați din imaginar voi flori, cam șansele de reușită vă sunt minime pentru a picta din imaginar flori sau peisaje sau chiar portrete. Cel mai bine ar fi să aveți un model după care să vă ghidați, ca mai apoi acel model să prindă forma dorită de dumneavoastră, să aveți posibilitatea de a îl modifica în funcție de ce doriți dumneavoastră, dar atenție, modelul nu trebuie modificat extraordinar de mult încât să se piardă ideea modelul de la care ați plecat. Deci, într-un cuvânt, trebuie să avem ceva după care să ne ghidăm. Dacă nu avem ceva după care să ne ghidăm, e mai complicat sau chiar foarte complicat. Și pentru mine, la un moment dat, va deveni complicat dacă nu aș avea un model, dar pentru că acestea sunt doar niște ore ore online de pictură, e mai puțin important ce reușită am eu asupra unei lucrări în timp real, în live. Important este că vă spun niște lucruri și încerc să vă spun niște lucruri care să vă fie de folos pentru dumneavoastră pe viitor. Da? Am un verde foarte urât, ăsta nu l-am folosit niciodată
Nu știu cum se cheamă, e un vechi de urât. Nu știu dacă voi putea să-l folosesc chiar nici în seara asta. Nu știu de ce îl am pe fermele asta, sincer. E atât de urât încât nu l-am folosit. Și nici nu cred că îl voi folosi. Doar dacă îl folosesc probabil într-un amestec cu alte... Combinat cu altceva. Da, e atât de urât, uite, îți fac cadou ăsta ție. Da, mulțumesc. Nu știu cum amestec cu altele, ce să-ți fac cu el? L-am primit cadou de la mustaș. Primesc cadouri, dau și eu cadouri. Știi cum e. Bun. Da, dar din dar. Ei, uite, că în combinații cu alte culori merge. Acum nu ți le iau înapoi. Ți l-am dat, ți l-am dat. Lasă să fie primit. Dăm și tu pe el 30 de lei și al. Sigur că da. Da. O să încerc să pun niște negru. Ai dat drumul la ventilator, nu? Da, este. Este pornit, da? Da. E cald. Prea cald? Nu! Eu nu vreau spre mine. Nu vreau spre mine, Paul. Ah, Nu vreau spre mine. Ia de la mine, că gata. eu sunt în pielea, fără tricou și mă doare spatele după aia, că bate exact în spatele meu și nu e tocmai ok. Bun. Hai să vă spun încă în continuare câteva lucruri, că am impresia că trebuie să vă spun mult mai multe și nu știu de ce am eu impresia asta, că doar nu sunt dator nimănui cu nimic. E o impresie doar a mea. Va trebui acum să acoperim și partea din fundal puțin și partea de suprafața pânzei unde se află pe care stă acum vaza. De obicei, partea pe care stă vaza este o culoare mai deschisă, cam de fiecare dată este o culoare mai deschisă decât fundalul, da? O să încercăm puțin să punem culoare. Nu am mai pus ulei deloc pentru că deja am asigurată o emulsie a pânzei. Este emulsionată pânza cu acel albastru și alb cu ulei de in. Ați văzut cum se face, da? Ei, pe baza lui, ia uitați ce frumos se poate picta. Tot timpul trebuie să știți că dacă asigurați pânzei, asigurați un suport de bază pe care să amestecați culorile, o să aveți reușita mult mai mare decât dacă lucrați pe o pânză uscată, fără un fundal, fără un suport de culoare. Vedeți cum am pus eu în cazul de față. Haideți să facem puțin, hai să mai continuăm puțin pe partea asta de aici, după care o să ne ducem și puțin pe fundal și luăm așa treptat câte puțin. Da? Eu, unul personal, nu prefer o trecere într-o linie de la fundal la partea de suport pe care stă vaza. Eu le prefer amestecate pe astea subtil, să fie o trecere foarte subtilă între fundal și masa asta, să spunem așa. Da? Să mai pun niște ocuri puțin. Trebuie să mai pun niște culori aici. Așa. Eu nu mi-am adus nimic de băut. Dar camera nu înțeleg de ce nu stă. Camera de ce nu stă aici cu voi? De ce a plecat? Iar ca și gândul trecut de asta. Nu mai suportă să mă vadă pictând, știu. N-ai unde să te duci, Paul. Unde să te duci, Paul? Nu te mai duci nici, Paul. Este aceea ce Nu, ușa, par zi, dar dacă nu, a plecat ca mâncatul strălași. Bun. Măi, dar de ce nu se vede bine toată lucrarea? Deci trebuie să mă dau puțin mai în spate cu asta, pentru a se vedea totul. Sper să nu dau peste el. Cam așa arată acum o eboș în primă fază. O să încercăm puțin să mai schimbăm din partea de cromatică a fundalului și pentru că am spus că e bazată pe albastru, o să vă arăt că se poate modifica acest albastru în funcție de ceea ce dorim noi fiecare să rămână în noroc. Bun. Auzi, la ziua mea de naștere, pentru că am spus, mai bem și câte un pahar de vin, la ziua mea de naștere, la Secul Ghiș ce am primit. Numai sticle de vin, fraților, toată lumea mi-a adus vin. Așa că de acum am să spun, înseamnă că lumea mă apreciază. din când în când beau o cafea bună. Din când în când beau o cafea bună. Să vedem ce se mai mi-aduc că nu beau o cafea bună. I-am spus, prea v-ați corelat toți pe vinul ăsta. Deci, Secul ați petrecut anul. Da. Acolo am și făcut în prima zi COVID, da, așa zisul COVID, că e vrăjeală.
E mare vrăjeală. Eu am alergat pe petroaiele alea pe vârful munților pe acolo toată ziua. Așa, eram transpirat, știi cum? Super transpirat. Când am ajuns jos, în vale, m-am spălat cu apă de râu, direct în râu, cu apă rece. Apă Și rece după din aia vale. îi zic lui Mihai, dă-mi o bere rece. Și am băut o bere rece. Seara m-am simțit așa, ca un din ăla, abia mai respirat. Îți dai seama, am făcut pneumonie. Ce Dumnezeu vorbești? După 3 zile când mi-a făcut testul, ce iese? COVID. Băi, mă, lași în pace, cum dacă eu știu sigur ce am făcut acolo, că am fost nebun? Cum să-mi spui mie că e COVID ăsta? Da, mă rog. O fi și COVID-ul ăsta ceva de capul lui. Da, e și de capul nostru mare lucru. O fi câți bani mulți. O fi că-s bani mulți, da. Ia uitați cum se poate proceda asupra unei eboșe, vedeți? Hai să mai schimbăm puțin și cromatica să nu fie totul galben, o să mai punem și câte puțin roșu din când în când, câte un trandafir roșu pe undeva, să mai echilibrăm cumva cromatica. Aveți mare grijă când puneți culori care nu sunt tocmai potrivite. În cazul de față, un roșu foarte strident pe o suprafață de genul ăsta ar fi dezastruos. Ia uitați dacă aș pune un roșu, ce are și aici. Cum iese? Iese Prea prea mult. puternic. Iese prea puternic, da? Ok. În cazul de față, un roziu ar merge? Da. Roze, ca Un vinul. roziu ar merge, ca vinul. Noi bem, e vin galben ăsta, alb, ce este? Da. Deci putem puțin modifica, să nu mai pară chiar așa de tare strident și mai punem puțin alb în acest roșu și îl facem așa un fel de... hai să ne rugăm iarăși să nu cumva să cădem în tendința aia de a face trandafirii toți într-o singură poziție, da? Mare atenție, când facem trandafiri sau orice altă floare, nu intrați în detalii pe fruze, pe petale, pe toate alea încă din prima. Lăsați puțin să treacă timpul și dacă veți fi hotărâți asupra compoziției dumneavoastră, că nu veți mai aduce modificări majore asupra compoziției, abia atunci puteți intra în detalii, da? Deci intrăm în detalii după ce suntem foarte tare convinși că lucrurile nu o să mai suporte multe modificări cromatice, desen, da? Abia după aia putem modifica. Dacă ne apucăm să modificăm și să să începem acum să intrăm în detaliile unei petale și să o luăm așa, după aia trecem la celălalt trandafir și vom face petale, după aia intrăm aici și vom face vaza. Aia nu e pictură! Aia nu e pictură! Aia e altceva, ești o mașină tu de execuție. Ești un executant. E altceva între un executant și un artist. Da. Da? Executant poți să fii foarte bine în momentul în care își cere cineva o copie sau își cere cineva ceva după ceva. Atunci ești executant. reproducere În unul la unul. general, când își cere cineva la comandă ceva, ești executant. În general spun. Dar sunt și comandatari care îi spun, maestre sau domnule, vreau ceva ce vă place dumneavoastră să pictați și eu cumpăr. Clienții mei aici sunt. Spun, maestre, faceți-mi ceva ce credeți dumneavoastră că e frumos pe dimensiunile astea și eu cumpăr și mi-aleg. Da, domnule, uite, am asta și mai pictez asta și asta. Și eu îmi spune, da, uite, vreau pe ăla și pe ăla. Dacă vine și spune, uite, vreau baza asta de flori, Da. nu că te-ar desconsidera, că tu trebuie să trăiești din artă. Tu trebuie să trăiești din artă, nu te desconsideră. Te ajută cumva, îți dă un sprijin. Dacă ne spune direct, uite, eu vreau vaza asta cu flori sau vreau peisajul ăsta, tu ești atunci executant pentru bani. Da? Ce vă învăț eu aici nu este executant pentru bani. Aici este altceva. Eu vă învăț o tehnică Plăcere. pe ansamblu, da, pentru a putea crea din plăcere, știi? Că și din plăcere se poate vinde. Dacă o lucrare este bine făcută, este executată corespunzător tehnic, un cunoscător sau un omalizat sau oricare care are puțină cultură Un și amator. imaginație, oricare. Nu-mi place să mai folosesc cuvântul amator. Mă feresc de a mai folosi cuvântul amator. Novici. Pentru că a spune amator e cumva pentru mine greu de înțeles ce înseamnă amator și ce înseamnă profesionist și ce înseamnă om de rând și ce înseamnă altceva. Deci nu mai folosim Amatorisme. amatorisme dintre astea. Deci iată că aceste culori sunt cumva așternute în așa fel încât să nu fie mult prea stridente pentru privitor. Ele au cumva, vedeți, nu găsiți nici un alb prea puternic, nu găsiți nici o altă nuanță mult puternică stridentă, ci găsiți cumva așternute culori în mod egal, într-un echilibru, da?
și puse cumva pe un desen croit din pensulă. Nu este un desen croit din creion, cum v-ați putea, probabil, mulți dintre dumneavoastră imagina, că puteți executa un astfel de tablou printr-o schiță creată în creion. O schiță creată în creion și a realiza un astfel de tablou, o astfel de lucrare, este cumva altceva decât ceea ce vreau să vă spun. A-l executa în creion nu este altceva decât iarăși un executant. Poți să spui mai tare. Nu este altceva decât tot un executant. Pentru a nu fi un executant, trebuie să fii un creator. Și pentru a fi un creator, trebuie să pictezi într-un mod diferit de executant. Ce înseamnă într-un mod diferit decât de un executant? Este ceea ce vă spun eu astăzi, în seara asta, da? Este că noi punem culorile, le așternem pe aceste culori, nu în culori stridente care să ne blocheze imaginarul, pentru că dacă folosim acum culori stridente încă din prima, deja creierul nostru este cumva, începe să fie saturat, obosit și nu mai poate crea. Din momentul în care este obosit, de-aia vă spun, nu folosiți multe pensule. Știți câte pensule am folosit eu până aici? Spune tu, Flori, că ai fost aici. 2. Te înșeli amal. Ia mai uite-te încă o dată și vezi câte am folosit. Este singura pensulă. Da, una singură. Deci cu asta am făcut de la început și până aici. Deci până aici s-a executat totul doar într-o singură pensulă. Și să vă spun și de ce. Pentru că dacă tu folosești, eu am pensule de ordinul, nu miilor, dar sutelor cu siguranță. Am sute de pensule. Imaginați-vă că pentru fiecare lucru aș folosi câte o pensulă. Știți ce ar însemna asta? Multă pierdere de timp, apoi spălarea pensulelor, apoi creierul trebuie să conceapă după fiecare pensulă, fiecare mișcare. Pentru fiecare mișcare a unei pensule diferite, creierul obosește, își folosește neuroni. Pentru a folosi cât mai puțini neuroni pentru mișcare, pentru a învăța mișcările cu diferite pensule, folosesc o singură pensulă, până cât pot eu să o duc pe asta. Până la un moment dat în care îmi va trebui alt tip de pensulă. Dar pentru asta, eu folosesc, pentru modelul din seara asta, eu folosesc doar pensula asta până la un nivel până la care eu nu mai pot să mai folosesc această pensulă. De ce? Pentru că am nevoie de actul creativ aici. Eu am nevoie de imaginația mea. Nu vreau să-mi pierd timpul folosind mereu altă pensulă. Iau pensula aia. Stai așa că pentru asta îmi trebuie pensula asta. Nu e bună asta. Aoleu, asta e puțin teșit acolo. Ei, pentru asta fac aici chestia asta. Știi? Și încep să zic, păi perfect, uite ce. Nu, domnule, astea sunt acceptate. Chiar și în situația de față sunt acceptate, dar sunt acceptate după ce am deja executat lucrarea până la un pas, un nivel în care eu deja știu sigur că nu va mai suporta modificări majore. Până una alta, eu folosesc doar o singură pensulă, folosesc o paletă cromatică liniștită, nu abuzivă și din ce în ce folosesc mai multe pensule, folosesc palete din ce în ce mai bogate cromatic, mai intensă. Pentru că? Pentru detalii. Pentru detalii, sigur, dar și pentru a crea efecte. Crearea de efecte. Bun, eu dacă aș fi pictat acum acest tablou în acrilic, vă spun foarte sincer, aș fi folosit pentru efect cărbunele. Dacă l-aș fi folosit în acrilic până la faza asta, de aici încolo foloseam cărbune pentru conturjur, pentru o grămadă de chestii. Cărbune, pastel, peste această lucrare. În cazul de față, dacă ar fi fost în acrilic, aș fi folosit cărbune și pastel. Și l-aș fi dus în cărbune și pastel. Bun, hai să ne întoarcem la oile noastre, că oile noastre sunt multe și lumea vrea să știe cât mai multe despre ele. Nu că ar fi treaba mea ce vrea lumea, dar sunt aici pentru a mă face mai bine înțeles. Deci, încă ceva. Am cursuri online, trebuie datoria mea să o spun, pentru că altcineva nu va face reclamă mai bine ca mine. Am cursurile online, cursurile de pictură online Popa Laurențiu, începe 20 septembrie, costă între 150 de ron și 200 de ron de persoană. Pentru cei care sunt pensionari e 200 de ron. Pentru cei care nu e pensionari costă 100, pentru pensionari 150 și pentru oameni normal 200 de ron. Bun, hai să vă spun acum ce aș putea eu să fac ca să vă învăț ceva tehnic. Sunt diverse lucruri în care noi putem să aducem transformarea unei lucrări încă din etapele incipiente. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că dacă eu am acum o compoziție până la faza asta așa,
și eu lucrez într-o manieră de genul ăsta al detaliilor și încerc să intru în detalii de aici încolo, urmează partea de detalii, de, cum am spus, schimb pensule mai multe, pot să aduc intensitate cromatică, adică atât culorile închise cât și culorile deschise în vecinătate și atunci se creează efecte foarte spontane. Dar se mai poate face ceva. Cu o pensulă de genul ăsta, da? Ce putem face cu o pensulă de genul ăsta? Se aduce sfumatură pe toată suprafața lucrării. Ce înseamnă sfumatura? O omogenizare în prima fază și apoi o estompare. Se cheamă omogenizare. Uite ce se poate face. Dacă vrem să estompăm și ni se pare cumva că culorile astea sunt cumva stridente și nu sunt bine așezate din punct de vedere tehnic și cred că au intensitate cromatică mult prea mare, înțelegeți? Le putem estompa. Estomparea se face în felul următor. Dăm cu pensula în toate direcțiile, dar nu apăsăm, nu ne apucăm acum să apăsăm tare, pentru că dacă apăsăm tare, vedem bine că culorile se împrăște, culorile deschise către culorile închise. O să fie așa, numai o trecere foarte subtilă pe deasupra lucrării, da? Și obținem niște efecte minunate. Dacă te uiți, tu le poți vedea de acolo. Ia uite, vezi? Da. Dăm în toate direcțiile și obținem un efect, mie îmi plac efectele astea, pentru că e altceva decât, vezi, ca și cum s-ar vedea pentru un geam în ceață, așa. Blurat, așa. Blurat, bravo, sigur că da. Iată că pentru a obține efecte putem aceste efecte să le obținem cu diferite metode. Una dintre metode ar fi cea pe care vă spun eu acum. Eu am să încerc să vă expun mai multe metode de execuție pentru a cumva apropia de unul din imaginarele dumneavoastră efecte, pentru că știi ce? Uite, unora li se pare super ok chestia asta ce am făcut până aici, altora nu li se pare super ok. Înțelegi? Unii spun, ba, mă, ce mișto e chestia asta până aici, știi, uite ce mișto a făcut pictorul ăsta până aici și n-a fost decât doar câteva pensule. Alții pot spune, bă, dar chestia asta e așa, o chestie prea ușoară, știi, hai să aducem la un alt nivel, mai complex, știi? Pentru a aduce la un alt nivel de execuție, pentru a trece la următorul nivel, se poate trece foarte ușor dintr-un moment în altul, pentru că avem deja asigurat o eboșă corespunzătoare, avem deja, pe această eboșă avem deja execuția unei flori, da? Eboșa în sine este o schiță în culoare. Deja avem cromatica și nu facem altceva acum, din momentul în care am estompat puțin din culori, pentru că să nu avem acele margini stridente între culoarea închisă și culoarea deschisă, între alte culori, da? Din momentul exact, trecerea să fie mult mai ușoară, să fie un joc. Lină, fină, bravo. Da? De-aia am și spus că mie personal nu mi-ar place direct să fac o trecere dintre masă și fundal. Prefer mai degrabă o chestie imaginară decât una vizibilă între una și alta, între fundal și masă. Bun. Nu am făcut culori închise, nu am făcut culori deschise. Acum, pentru că avem totul așternut, cum ți se pare schița? E ok, da? Da. E bine, până aici e foarte bine, da? Ok. Bun, ce putem face noi din faza asta? Din faza asta putem să intrăm puțin în detalii. Are un din ăsta, un termostat, da. Întoarce, ăla este termostat, întoarce divers. Deci din faza asta putem să schimbăm din pensula mare cu care am lucrat până acum, putem trece la o pensulă puțin mai mică și putem executa, intra puțin în detalii. Pentru că până acum am lucrat doar cu pensula asta până aici, ați văzut, de aici încolo putem trece cu o pensulă mai mică. Dar o să mă mai întorc din când în când și la o pensulă mai mare pentru a asigura suprafețele de fundal, suprafețele mai mari. Bun, hai să începem să executăm cu o pensulă mai mică. Păi, eu am o pensulă de genul ăsta, pentru dumneavoastră nu este important numărul pensulei, nu este important culoarea pe care o folosesc, nu are importanță să vă spun de care albastru este, de care galben este. Important este că vă spun ceea ce înseamnă execuția tehnică a unei compoziții. Asta este cel mai important pentru dumneavoastră, să știți. Da? Dacă erați în atelier, probabil că aveam un alt dialog decât cel online. Bun.
Hai să începem așa. Prima dată o să încep cu culorile deschise. Dacă aș începe cu culorile închise, o să încep cu acele culori mai deschise. Nu o să intru în detalii prea mari. O să încep așa, subtil. O să încep puțin pe centrul unei flori și din centru o să mă duc așa, câte puțin către exterior, pentru a crea efectul unui trandafir. În cazul de față, vorbim despre niște trandafiri. Aș fi putut vorbi despre niște bujori, aș fi putut să fac niște bujori, dar pentru că am deja galben și roziul ăsta, rămân la trandafir. Ușor puteam să transform și în bujori. Puteam să transform în diferite, nu prea multe, dar ia să vedem și galben. Nu știu ce să pun aici, puțin, cu toate că nu se vede culoarea acolo sus, acum. Așa, am pus puțin galben, o să iau și puțin alb. Așa. Și o să începem cumva să nu fie orientate toate florile către privitor, pentru că atunci e chiar defectul ăsta tablou, da? O să încerc să îl... Ăsta e un alb mai vechi aici, nu mai știu dacă mai e bun. Nu mai e bun ăla. Nu m-am convins după ce am văzut că s-a uscat. Ce se întâmplă? O să fie florile trandafirii ăștia vor fi executați nu în tocmai ca niște trandafiri fotografici, pentru că nu mă interesează imaginea fotografică într-un tablou. Mă interesează mai mult efectul cromatic și ceea ce se poate vedea și imagina de fiecare în parte. Da? Adică se vede clar, aici înțelegi, da? Se vede, Da. așa începe să prindă formă. Ăsta o să-l fac privind către privitor, va fi ceva de genul ăsta. O să mai fac încă unul în partea asta, tot orientat către privitorul. Unul o să-l facem iarăși orientat în sus. Așa. Ăsta la altul aici, evident că ei o să se învecineze foarte tare la un moment dat. O să creeze o estompare, să spunem așa, între flori. Vedeți? Nu am o culoare puternic stridentă. Există? Nu. De asta tabloul e frumos. Toate astea există ceva. Există ceva. Există un echilibru cromatic. Cu toate astea spune ceva tabloul, da? Pentru că deja vorbim despre o lucrare. Da? Chiar dacă e vorba doar de câteva minute de execuție, pentru că în cea mai mare parte am stat de... Eu am semnal 58 dintr-o dată la ei. Și uite, vezi ceva că ăștia. De la 100 câte? 130. Nu știu. Da, deodată la 50. Deci uite ce-mi fac ăștia. Ăsta e Facebook-ul. Ai văzut cum o fac? Da. Uite și tu. Ce poți să spui despre treaba asta acum? Firmă serios. Firmă serioasă, da. Deci uite ce poate să facă Facebook. Din 130 sau câți erau, dintr-o dată 50. M-a închis ca să mă restricționeze. Nu, peste orice limita bunului simț. Au devenit niște idioți ăștia de la Facebook. Sunt niște idioți și atât. Nimic mai mult. Nimeni lăudați mult, o să le urmăresc cu 2. Păi nu-i mai laud, că oricum pentru mine Facebook... Lăudați în ghilimele. Lăudat în ghilimele, da. Ei oricum sunt niște ipocriți ăștia de la Facebook. Și știi cine sunt? Sunt exact Facebook-ul de la România. Din România. Ăștia mă restricționează. Facebook pe România. Sunt niște operatori acolo care ăștia fac treaba asta la butoane acolo, ei limitează. Au închis, ai văzut cum de la 130, din o dată, 50, într mai puțin de câteva secunde. Deci nu poate fi decât o limitare pentru că ei știu bine că da, știu bine pentru că trebuie să le plătim. Și eu cum nu vreau să le plătesc, nu vor să-mi dea. Da, ei, asta e, nu ne mai supărăm că suntem obișnuiți. De Facebook-ului valuri. De ale Facebook-ului valuri, pădurile ni se taie, gazul ni se taie, curentul ni se taie, Facebook-ul ni se taie și toate astea pentru ce? Traiul bun. Traiul bun. Da, destul de urât din partea lor. Acum, dacă nu erați doi marți, spuneți că nu e adevărat, ați văzut. De la 130-50 de oameni, 3 secunde a închis Facebook-ul,
Păi cum poți tu să spui mie că nu e acolo cineva care să ne vadă? Cenzură. E cenzură pe față, hați! Nu-te la cer, bă, stai ăla, că ăsta prea mult și-a luat ăla. Da. Să-i mai tăiem, dă-l dracu. Că e prea nesimțit. Cum își permite el, fără să plătească, să fie atât de vizualizat? Da, mă rog, hai să trecem la ale noastre, că e asta și își doresc de altfel. Își doresc ca noi să fim cât mai puțini. Își doresc ca eu să închid această pagină de Facebook și știu lucrul ăsta foarte sigur. Haideți să nu le dăm voie, distribuiți oameni buni și nu-i lăsați să-și facă ei damblaua pe seama asta. Ei nu mai vor cultură, ei vor pur și simplu... Arta va învinge întotdeauna. Arta va învinge totdeauna, dar uite că... Deci la 130 de oameni, dintr-o dată a închis Facebook-ul, mi-a închis pagina de Facebook. Nu e nesimțire curată, zici și tu. Da. Încă nu am folosit verdele, încă nu am folosit culorile stridente, încă folosesc doar culorile deschise la culoare, folosesc aceste nuanțe care nu sunt niște nuanțe puternice. O să vedeți ce înseamnă, uite ce înseamnă fundalul deschis și țin o margine, vezi? Țin marginea asta de contujur, ia uite, îl vezi? Da, nu intru prea mult nici în astea, nu intru mult în detalii, pentru că și astea ar deranja cumva dacă le-aș folosi prea abuziv. O să încerc cumva să fiu cât se poate de moderat, pentru că nu am folosit verdele. Când voi folosi și verdele acolo, la frunze, la... Băi, dar ce nesimțiți sunt ăștia? Băi, cât îți de nesimțiți, mă, cum au putut, mă, să închidă, mă, dintr-o dată, ei s-au gândit să-mi închidă mie Facebook-ul și să mă limitez de la 50 de oameni din 130. Sau cine știe câți erau, că nu sunt 130, sunt mult mai mulți, atâta scrie la mine acolo. Da, scrie la... Tu nu vezi că a rămas la 55? Da, pe când Și așa... nesimțiți, nesimțiți ca să te determine pe tine să închizi, că nu plătești, știi? Da, Magda, ai avut o dreptate în unele privințe. Da. Păi, cum să nu discutăm despre subiectul ăsta dacă subiectul este unul pe care ne interesează? În mod deosebit pe mine mă interesează subiectul ăsta. O parte dintre dumneavoastră o să spuneți, o parte dintre dumneavoastră o să spuneți, hai maestri, lăsați, dați mai departe că noi vrem să vă ascultăm. Păi da, vrem să mă ascultați, dar idioții ăștia uite ce fac. Da. Bun, am spus că fundalul este determinant și că compoziția lucrării pe ansamblu ține de foarte mult de fundal. A spus Paul asta? Da, sigur. Sunt 95. Bravo, Corina! Să-mi spui tu pentru că la mine mi-au tăiat totul. Uite, am aici La noi marker. apare 55. Deci, v-am spus, De la 95. deci e o minciună cât nu se poate mai mare, suntem... Au făcut Atunci, ei manevre Corina, la 110. Eurovision. Au făcut ei manevre la Eurovision, da, pe aici, cu Păi, Popa da, Laurențiu. Cum să nu despre ce facă? vorbim? Despre ce vorbim, sigur că da. Da, bravo, Corina, mulțumesc că mi-ai dat... Am mai trecut 110, Corina. Mi-ai trecut Și indicele mi-am corecte. 55. Oricum, este important că nu ne lăsăm și că ne vom ține pe baricade, chiar dacă... Pentru că Facebook-ul ăsta a devenit un fenomen, iar ei nu mai sunt responsabili de acest fenomen, cei care l-au realizat pe acest Facebook. Înțelegi ce spun? Pentru că știi cum e, dacă n-ai Facebook nu ești. Nu există. Nu există, mai așa, da. Bun, iată ce frumos cromatic se așează. Se așează bine? Se așează bine, nu? Hai să mai impulsionăm puțin și să aducem puțină umbră pe partea din dreapta, ca să putem să vină cu lumina din partea stângă. O să folosesc tot această pensulă, doar că o să iau puțin albastru și umbră arsă și o să încerc cumva pe partea asta să vedem ce se poate obține din... nu am folosit încă culori închise, nu folosesc încă verdele. O să încercăm puțin să mai închidem zona asta. Cu toate că am pus puțin alb, acum o să încercăm puțin să închidem la culoare pentru a vedea ce efect se poate rezulta. E bine să faceți experimente de genul ăsta pentru că prin a experimenta... Gata. Alergia. Alergia asta. Prin a experimenta diverse lucruri veți ajunge la o reușită. Numai prin a experimenta veți putea reuși să înțelegeți. Dacă nu experimentați toate lucrurile astea, posibil să aveți norocul de a vă reuși ceva într-un fel sau altul, pe o durată scurtă de timp, dar nu veți înțelege. Ori eu mă chinui din toate
putere. Din toate puterile să vă fac să înțelegeți că reușita nu e o întâmplare. Reușita este o realizare și nu o întâmplare. Da? Arta nu este o întâmplare, arta este o muncă, da? Și noi trebuie să facem munca asta foarte bine pentru a avea rezultate bune. Da? Ia uite ce frumos putem trece cu fundalul peste floare și putem obține acest efect de petală. Da? Ia uite, pac și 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 tot așa. Adică fundalul putem folosi ca o unealtă de lucru pentru ceea ce înseamnă floare, pentru ceea ce înseamnă petală, pentru ceea ce înseamnă vază. Deci fundalul, noi lucrăm cumva într-un tandem cu fundalul. Deci fundalul pe noi ne ajută să creăm ceea ce se cheamă vază de flori, ceea ce se cheamă portret pe lângă păr, pe lângă barbă, pe lângă ceea ce are în cap, îmbrăcăminte, da? Și tot așa. Deci e parte componentă fundalul. Fundalul este foarte important, fundalul nu este de neglijat. Fundalul este cel care determină lucrarea să iasă sau să nu iasă bine. Da? Deci fundalul este esențial la... Este esențial, da. Tot timpul am spus, fundalul este cel care face diferența între o lucrare bună și mai puțin bună. O să folosim și o pensulă mai lată, uite, de exemplu, putem da și așa cu ea, da? Cu o pensulă lată, chiar dacă, uite, vezi, este un pom culorile aici, uite. Da, da, da. Înțelegi? Eu zic, Paule, că ai stea pus și tu încet de tablouri. Tot ești la pensie. Deci unimea română, nu? Ia uite, vezi? Te poți juca oricum. Se conturează frumos. Se conturează încet, încet prinde formă, nu? Da. Bun. Le contuju. Hai să începem acum să punem câte puțin culoare închisă. Pentru a pune culoarea închisă trebuie să ținem cont de ceea ce înseamnă echilibru cromatic. Adică nu putem pune această culoare închisă, uite, da? Alandala. Trebuie calculat să nu cumva să facem vreo greșeală de execuție cromatică. Eu pare că o pun foarte ușor pe această culoare și într-adevăr o pun ușor pentru că am făcut foarte multe greșeli până am înțeles că trebuie să pun așa culoare. Nu m-am mulțumit niciodată cu o reușită din prima, adică reușita din prima, că am avut noroc că mi-a ieșit chestia asta așa, nu m-am mulțumit, am studiat și am vrut să înțeleg din ce în ce mai mult, ceea ce înseamnă o execuție echilibrată a cromaticii. Bine, între culoarea deschisă și culoarea închisă, pun acum culoare închisă, da? Culoarea deschisă devine mult mai deschisă, pentru că are cu ce să se confrunte. Contrastează, bravo. Domnul Paul ne ajută foarte mult, este de un om de încredere. Bravo, Paule! Ține-o, Paule, tot așa. Ajută-o pe flori. Deci reușita din prima nu e motiv de bucurie. Nu e motiv de bucurie reușita din prima, e o întâmplare. Ori întâmplarea nu e o reușită. Ca să ne înțelegem, da? Deci întâmplarea nu e o reușită. Putem mai... Ei, aici începe să fie tot spectacolul. Și aici începe să fie toată complexitatea execuției. Din momentul în care, dacă până acum a fost cât de cât ușor să punem culorile deschise, acum să punem culorile închise. Peste culorile deschise încep lucrurile să se schimbe și se agravează. Se complică. Se complică și se agravează. E lucruri sensibile. Acum începe lucrurile mai sensibile, sigur că da. Am spus că putem, uite, vezi cum am făcut la fundal și am venit cu fundalul peste petală, peste floare, ca să creăm imaginarul de o petală de floare care se amestecă cu fundalul, la fel putem face și aici. La fel putem executa și aici, într-o manieră de genul ăsta. Numai că aici e atât de subtilă trecerea, încât îți trebuie ceva ani în care să reușești subtilitățile astea. Adică e bine să încercați, dar nu trebuie să fiți dezamăgiți dacă nu veți reuși din prima. Și dacă veți reuși din prima, iarăși nu e bine să fiți fericiți, că poate fi doar o întâmplare. Deci, prin urmare, exercițiu cât mai mult
și reușita este mult mai mare atunci când studiați mai mult timp și nu mai poate fi vorba despre o simplă întâmplare a reușitei, da? Deci, pentru a executa o lucrare corespunzător, trebuie să avem multe ore de lucru. Dacă nu ne este din prima, nu e nicio problemă. Mai încercăm din a doua, din a treia, din a patra, până încercăm și vom reuși. Hai să mai trecem puțin și la vază. Vorbim puțin despre vază acum. Am spus că conul de lumină vine din, conul de umbră este în partea asta, lumina este în partea aia. Mare atenție, vaza nu trebuie să fie, dacă lucrăm vaza în detalii subtile, sublime, să dăm o suplețe a vazei, va trebui suplețea să fie și pe flori, va trebui să fie și pe petalele frunzelor și pe frunze și va trebui să fie pe orice. Deci dacă intrăm în detalii pe vază, intrăm în detalii și pe flori. Da. Deci nu putem să intrăm în detalii pe vază și să lăsăm florile așa. Tehnică este și una și alta ar trebui Totul făcută. sau nimic. Totul sau nimic. Bravo, domnul Paul. Uite ce înțelege. Înțelege tehnica, domnule. Totul sau nimic. Deci ori facem, ori nu facem. Da. Da. Vinul ăsta devine din ce în ce mai tare. Poezie. E poezie, da. Putem face așa. Ia deschide pagina ta de Facebook. Ia până aici. Ia. Mai scăpat ea. Uite, mai putem face un boboc și pe aici, un altul și pe acolo. Mai putem adăuga câte ceva. Bine, mi-ar fi plăcut să citesc ceva din întrebările oamenilor legate de ceea ce se întâmplă în seara asta, dar se pare că oamenii sunt captați de ceea ce văd și nu mai pun întrebări. E ok. Am niște oameni pe Facebook la care țin foarte mult, cum e Magda, cum e doamna Ispas, cei din atelier. Acum nu vă spuneți că nu vă enumăr. La 9 Deci suntem așa, va să zic care, va să și zic. ne avem 55. Da, nu.